Bucureștiul este din nou terorizat de câinii de luptă și de cei fără stăpâni, iar autoritățile nu au soluții. ASPA nu are suficienți angajați, locurile din adăposturi sunt puține, iar animalele date spre adopție sunt de cele mai multe ori sălbăticite sau agresive. Neputința autorităților a făcut deja victime în capitală. Vă reamintesc, de la începutul anului, 2 femei și-au pierdut viața după ce au fost atacate de câini. Nu se atacă, ăștia pui ăștia nu vă atacă, vă spun eu. Dar e mai mare posibil. Da. Cei de la Autoritatea pentru Supravegherea și Protecția Animalelor vor să dea spre adopție mai mulți câini și cât mai repede. Se caută stăpâni chiar și pentru animalele periculoase. În cazul în care apar probleme, patrupedele pot fi aduse înapoi la adăpost. Dintr-un adăpost ASPA provenea și câinele care a ucis o femeie în sectorul 3 al capitalei. Era adoptat de 4 luni. Am luat un câine din Păladiș, am mâncat-o. După 4 luni s-a dus. S-a dus și a dat să mănânce, s-a dus. Am mâncat-o. Dar așa câinele ăsta nu va da să mă mănânce. Dar așa de ăsta nu aș lua putere. Câinii din adăposturi provin de cele mai multe ori din medii ostile, așa că cei care vor să-i adopte trebuie să-i dreseze și să-i îngrijească cu multă atenție. Un câine ajuns acolo este un câine plecat din sălbăticie, este un câine care ar trebui să se acomodeze cu oamenii. Gândiți-vă că ei sunt în continuu alergați de mulți oameni rău intenționați, cu pietre, cu cumva o viață grea, ajung acolo tot prin metode grele și evident că sunt speriați, evident că sunt impresionați de viață. Atunci este important să fim atenți la toate aceste lucruri și să-i ajutăm. Știți? Uicat. Așteaptă. Thor este un cane corso ascultător, dovadă că și câinii din rasele care ar putea fi agresive pot fi dresați. Sunt într-adevăr rase cu un potențial genetic mai pronunțat spre agresivitate, dar diferența o face cel ce ține capătul lesei. Până la urmă, dacă stați să vă gândiți, eu am avut pitbulli care au fost dădace. Nu doar câinii de luptă sunt o problemă pentru bucureșteni. Pe străzile capitale au reapărut animalele fără stăpân, iar ASPA are doar 13 angajați. 6 sunt muncitori necalificați și 7 sunt șoferi. În cele 3 adăposturi ASPA din capitală există peste 1800 de locuri pentru căței fără stăpân. Știm că la finalul lunii ianuarie în aceste adăposturi erau cazați aproape 1650 de câini fără stăpân. Mai mult decât atât, în anul 2022 au fost adoptați aproximativ 1250 de câini și au fost ridicați de pe străzi în jur de 1700. Reporterii Antena 3 CNN au solicitat un punct de vedere celor de la ASPA. Reprezentanții instituției nu au putut fi contactați telefonic și nici nu au oferit un răspuns scris până la difuzarea acestei știri.